Suntem la țară, la o pensiune, în satul Cerașu, în județul Prahova. Și uitați cum arată curtea acestei pensiuni, este superbă. Uite, poți să mănânci și mere, direct din măr, aici la Casa Cristea. Această minunată pensiune are și piscină, o piscină foarte mare. Uite cât e de frumos. Hai să vezi și pensiunea în interior. Ia uite. Uite cât e de frumos aici. Jos, la barul acestei pensiuni, se pare că este și o discotecă aici, uite. Cu orgă de lumini, cu stroboscoape, boxe. Avem și un șemineu aici. Asta este mai mult pe timp de iarnă. Uite ce frumos este în acest living spațios. Fiecare cameră are baie proprie. Avem și un dulap aici, unde ne putem pune hainele. Și vrei să zic de ce merită să mai vii la această pensiune la Casa Cristea? Pentru că vom merge acum la o stână. Brânză autentică de aici, de la stâna din Bociogani. Ia uitați aici, caș direct de la stâna din Bociogani. Natural, autentic. Bun, puteți să ne spuneți un pic procesul? Cum să faci? Cum să face? Îi mulgem oile, Da, strecurim laptele, da, dăm cheag da, și pe urmă o adunăm, o strângem. și O lăsăm la scurs, da, pe urmă tăiem capșul și îl băgăm în saramură. bun. Aflăm la pasul Tabla Buții, numit și pasul Tătarilor. Este o trecătoare din România, situată în munții Tătaru, din Carpații Orientali, la 1340 de metri altitudine, ce leagă Valea Teleajernului de cea a Buzăului. În zilele noastre, prin pasul Tabla Buții, trec doar drumuri forestiere și popoci turistice. Dar să știți că atât în antichitate cât și în evul mediu, pe aici trecea o importantă cale comercială care unea. Ultimele evenimente importante ce au avut loc aici au fost luptele purtate în 1916, în primul război mondial. Victimele acestor lupte, aparținând ambelor părți beligerante, sunt înmormântate chiar aici, în acest cimitir.